Măcișor, s-a întâmplat ceva? Nu, pufuleț, întârzi puțin. Sunt cu mașina la spălătorie. Soțul tău suferă de palpitații? Protejează-l altfel. Aspahardin te poate feri de palpitații. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Măcișor, s-a întâmplat ceva? Nu, pufuleț, întârzi puțin. Sunt cu mașina la spălătorie. Soțul tău suferă de palpitații? Protejează-l altfel. Aspahardin te poate feri de palpitații. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Măcișor, s-a întâmplat ceva? Sunt mașina la spălătorie. Soțul tău suferă de palpitații? Protejează-l altfel. Aspahardin te poate feri de palpitații. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul.